Bună ziua tuturor! Bine ați venit la Primăria Comunei Șelimul. Scopul acestei conferințe de presă este lansarea proiectului de sterilizare a câinilor fără stăpân și a celor cu stăpân. Astăzi am alături de mine reprezentanții Fundației Virfotan, domnul Gabriel Ignat, domnul Cornel Stoienescu, ambii medici veterinari, doamna Andreea Rosetti, reprezentanta Asociației Animal Life și doamna viceprimoară a Consiliului Local, Iulia Crăciun. Nu aș vrea să monopolizez foarte mult această conferință de presă, deoarece invitații noștri sunt cei mai în măsură să ne explice acest proiect. Vreau să vă spun doar că acest proiect a plecat de la inițiativa mea, după cum bine ne amintim cu toții, în luna martie, tot într-o conferință de presă, am avut această idee, care în sfârșit, începând de luni, putem să o punem în practică. Pe această cale aș dori să mulțumesc Consiliului Local Șelimbăr pentru susținerea care mi-au acordat-o în aprobarea și derularea acestui proiect. În continuare aș dori să dau cuvântul domnilor de la Virfotan. Vă rog să explicați dumneavoastră Mulțumim. Datele tehnice ale acestui proiect. Bună ziua! Deci, în primul rând, noi am venit în Șelimbăr să ajutăm comunitatea locală. Ne bucurăm că primăria Șelimbăr, de alte primării din țară, a înțeles că asta este soluția și metoda umană de a rezolva această problemă a câinilor comunitari. Nu este o soluție peste noapte, este o soluție ce necesită timp, dar este soluția cea mai eficientă și anume sterilizarea. Deci noi venim în ajutorul comunității locale, în același timp și al animalelor de la dumneavoastră din localitate. Proiectul se va desfășura pe o perioadă de o lună de zile, este un proiect pilot, începând de luni, cu revenire. Probabil anul ăsta către sfârșit sau la începutul anului viitor vom reveni din nou pentru a doua etapă. Într-o primă etapă vom steriliza câinii comunitari, câinii fără stăpâni, dar pentru doritori venim și în ajutorul oamenilor și vom steriliza câinii fără valoare echinologică, câini care au fost adoptați, câini de rasă comună din gospodării. Așa cum spune și legea 258, aceștia trebuie să fie sterilizați, microcipați, vaccinați antirabic și înregistrați în REX. Deci, astfel venim în ajutorul oamenilor de la noastră din localitate. De specificat că această acțiune este efectuată gratuit de către Fundația Virfotan cu propriile fonduri. Da, Virfotan este independentă atât politic cât și financiar. Noi am venit cu echipamentele noastre, cu personalul nostru. Primăria ne-a pus la dispoziție un spațiu unde ne vom desfășura activitatea lângă stadionul de fotbal, va fi până la urmă amplasat. Și vă așteptăm să veniți în ajutorul nostru, ca acest proiect să fie încununat cu succes și să putem vedea și etape următoare. Întrebări dacă sunt? Deci tocmai aici. Nu este tocmai aici. Noi funcționăm de 16 ani în România. Avem deja un portofoliu de orașe foarte bogat în România. Avem o echipă și internațională. Deja au fost foarte multe orașe. Noi am venit acum de la Galați. După dumneavoastră plecăm la Brezoi. Vom pleca la Galați, la Râmnicu-Vâlcea, la Sibiu. Suntem în discuții. Pentru că noi răspundem solicitărilor. Deci, o anumită primărie ne trimite o solicitare și noi, în funcție de timpul pe care îl avem, încercăm să facem față tuturor solicitărilor. Primăria Șelimbăr ne-a trimis în decursul acestui an o solicitare și acum am putut să dăm curs acestei cereri. Ce înseamnă un câine cu valoare echinologică? Sunt câinii de rasă, câinii cu pedigree, așa cum este specificat și în lege. Sunt și câinii cu valoare pentru vânători, mă rog. Noi nu ne ocupăm de acei câini. Noi ne ocupăm de câini de rasă comună, în general câinii vagabonzi, câinii fără stăpân. Dacă cineva care are un câine pedigree vrea să-l sterilizeze, se poate duce la cabinet? A, de nu. Cât
țipâini veți reuși să sterilizați, credeți, estimați. Noi încercăm cât mai mult, depinde de foarte mulți factori. Echipa noastră poate steriliza 40-50 de câini pe zi, dar depinde și câți vor fi prinși, adică depinde și de echipa de prindere. Nu știm un număr exact de câini. Din datele pe care le avem de la primărie, sunt cam în jur de 500 de câini la noastră în localitate, dar se pare că sunt mai mulți. Vom încerca să acoperim în decursul acestei luni numărul total de câini de aici. Dacă nu, v-am zis, vom reveni. Există o legendă, așa? O legendă micropedită. După o astfel de acțiune, de obicei, din orașele învecinate apar alte da, câini. Cunoaștem legenda. E cunoaștem legenda, dar nu avem probe. Și întotdeauna celor care au venit și au acuzat, au adus astfel de acuzații, le-am cerut probe. Vă dau un exemplu, orașul Galați. E la 20 de km de orașul Brăila. Mă duc la orașul, în orașul Galați, îi acuză pe cei din Brăila că vin noaptea și descarcă câine din Brăila. Dacă mă duc la Brăila, cei din Brăila îi acuză pe cei din Galați că vin noaptea și descarcă câine. Nu avem probe în acest sens, nu suntem detectivi. Noi venim să ajutăm ambele comunități să rezolve problema în acest mod uman, și anume sterilizarea. Pentru că un teritoriu ocupat de un câine sterilizat, câinii știți cu toții că sunt animale teritoriale. Dacă eu țin ocupat acest teritoriu cu un câine sterilizat, nu vor mai veni câini din alte părți, probabil și mai agresivi, cu potențial de reproducere, și astfel nu va crește numărul de câini. Important este să țin acel teritoriu ocupat cu un câine sterilizat, care nu se poate reproduce. Aș dori să intervenim puțin legat de acest aspect. Noi chiar nu acuzăm pe nimeni. Această problemă, am mai spus-o și o repet, problema câinilor fără stăpâni e o problemă națională din punctul meu de vedere și nu doar al meu. Eu consider că unitățile administrativ-teritoriale ar trebui să-și facă fiecare datoria și atunci cred că încetul cu încetul am putea să eradicăm această problemă. Deci noi nu acuzăm pe nimeni de faptul că aduc câinii, îi lasă, avem informații că îi lasă pe raza comunei. Ne vom ocupa de toți câinii care sunt în spațiu public. Le vom aplica același tratament împreună cu medicii veterinari. Principalul izvor, vă zic sincer, este abandon. Da. În momentul în care ai un câine sterilizat, au făcut pui, nu mai poate să-i țină în curte și îi lasă pe stradă. Aici trebuie aplicată legea. Sunt amenzi destul de mari. Dacă abandonul ar fi categoric, cum să zic, amendat, probabil nu s-ar mai ajunge aici. Dar soluția, v-am spus, este sterilizare. În momentul ăla nu se mai pot reproduce. Dar legea 258 privind managementul câinilor prevede și probabil este un proces care ia puțin timp ca absolut toți câinii cu stăpân, absolut, să fie microcipați și înregistrați în REX, în baza de date națională. Și iarăși prevede obligativitatea ca acești câini care nu au chiar o valoare economică, kinologică, nu sunt utilitari, să fie sterilizați. Deci este bine să subliniați dumneavoastră acest aspect. Că mai devreme sau mai târziu, da, va trebui toată lumea să recurgă la toți posesorii de câini, de la orașe, de la sate, vor trebui să recurgă la aceste măsuri și în felul acesta, într-un final, probabil că abandonul va fi, se va minimaliza. Sunt prevăzute și amenzi pentru cei care nu îi sterilizează, nu îi vaccinează și nu îi înregistrează în REX. Credeți că sterilizările sau se rezolvă problema câinilor definitiv sau? Haideți să vă explic. Sterilizarea nu este o soluție peste noapte. Cine vă spune că are o soluție peste noapte problema asta a câinilor comunitari, după părerea mea, nu vă spune adevărul. Este o soluție în timp, dar care va produce efecte foarte bune. Adică nici noi ne dorim ca să ne înțelegeți de la început, nici noi nu ne dorim câini pe stradă. Noi, ca Fundație de Protecție Animalelor, nu ne dorim câini pe stradă. Dar asta este soluția, v-am spus, cu un program bine organizat, cu reveniri în etape, putem reuși.
cu ajutorul primăriei, partenerii noștri în acest proiect, eu zic că vom reuși. Nu suntem de acord cu cealaltă soluție, cu omorâtă câinilor comunitari. V-am zis, îi vom omorâ, peste 20 de zile vom avea teritoriul ocupat cu alți câini. Pentru că vin din jur, din abandon, vin. Și vor veni câini mai agresivi, câini nesterilizați. Deci soluția este sterilizarea. Sterilizarea este doar o anumită, nu să zic, etapă sau parte dintr-un întreg complex de factori. În primul rând, cu această acțiune se și cu ajutorul acestei acțiuni a primăriei, a dumneavoastră care mediatizați acest aspect, se face se trage un semnal de alarmă, se face o conștientizare a oamenilor, se aduce această problemă în conștiința lor, urmând dacă și comunele înconjurătoare, în Sibiu, toți luând această decizie, ușor, ușor să se ajungă la un, cum să zic, rezultat. Să se ajungă la niște rezultate vizibile. Trebuie făcută o educație a populației, trebuie făcută... Vă dau exemplu de orașe unde s-a ales metoda omorâtului și unde nu s-a rezolvat absolut nimic. Asta aș vrea să punctez eu, apropo de dacă s-a ajuns la discuția asta de variante. După cum știm cu toții, fiecare primărie își cam alege varianta de gestionare a câinilor. Asociația AnimaLife, care este o asociație locală și mică, a avut în acest proiect un foarte mic rol de consiliere. Ce am apreciat noi foarte mult a fost următorul lucru. Eu am pus o întrebare la începutul discuțiilor în martie și anume, vreți să rezolvați problema definitiv sau pe termen lung sau vreți niște soluții care să fie aplaudate de câțiva cetățeni? Răspunsul a fost categoric, vrem să rezolvăm problema. Ei bine, singura rezolvare a problemei este într-adevăr sterilizarea, dar cum spuneau colegii de la Fairfotan, pe lângă sterilizare este identificarea câinilor cu stăpân, este conștientizare, este pedepsirea abandonului. Noi acum practic ne angajăm în niște pași spre normalitate și facem un început. Plus, arătăm oamenilor ce e normal să se facă. O primărie care e responsabilă și care nu vrea să pompeze bani într-o prostie gen omorât câini pe bandă 10 de ani, va alege varianta asta. Nu va alege o variantă în care într-o săptămână omorâm 500 de câini, ne lăutăm că am rezolvat problema, uite-o dispărută pe stradă, după două săptămâni se înapoi. Asta trebuie să înțelegem. Și subliniez încă o dată, noi, ca și asociații implicate în domeniul acesta, suntem ultimii oameni care își doresc câini pe stradă. Pentru că am fost acuzați de faptul că îi protejăm, că ne dorim să stea pe stradă. Și noi vrem să se rezolve problema, dar să se rezolve în mod uman și definitiv. Chiar dacă va dura câțiva ani buni. Nu se va vedea poate în câteva luni, câțiva ani. În Sibiu s-a văzut în decursul a câtorva ani în care s-au făcut sterilizări în fiecare zi. S-a văzut, toți care suntem în Sibiu, putem recunoaște treaba asta. Dar necesită răbdare, necesită implicare și, în primul rând, un primar sau o primărie care să-și asume faptul că va dura. Adică nu vreau să fac ceva acum, repede, să arăt eu ceva despre mine. Vreau să fac ceva pentru comunitatea mea, ceea ce e posibil doar în timp. Iar ăsta este primul pas și un pas foarte bun. Sunt exemple de localități în județ care au ales metoda eutanasiei? Din datele pe care le-am văzut. Din ce știm noi, acum, cum să vă zic, date oficiale în domeniul ăsta sunt destul de greu de găsit. Probabil cele mai multe sunt care n-au ales nicio metodă încă. Sunt unii care nu au ales metode oficiale, sunt unii care își fac, acum vorbesc de județul Sibiu. Se adoptă metode de la cele mai barbare, gen omorât așa, l-a mutat efectiv în alte localități, dar din nou, sunt povești, zvonuri, sunt localități care au adăposturi complet necorespunzătoare. Complet necorespunzătoare. Acum, cred că mai știm cu toții că n-aș vrea să intru neapărat în detalii. Acum putem discuta, ca să nu deviem de la subiectul acestei campanii, dar putem discuta fără probleme, oricum. Cred că oricum este
Acum, am zis, e nevoie de niște oameni care să așa sumă niște lucruri și, în primul rând, trebuie să fie dispus să înțeleagă fenomenul. Pentru că, în momentul în care te duci și explici faptul că teritoriul tău, satul, orașul și așa mai departe, e un teritoriu care susține o anumită populație. Deci de acolo trebuie să începi să explici. Trebuie să ai un partener de discuție care să înțeleagă lucrurile astea. Dacă nu l-ai, deja e o problemă. Dar putem discuta despre situația în județ cu cea mai mare plăcere, oricând. Cam cât costă această acțiune, chiar dacă e achitată de voi? Totul este gratuit, cum v-am zis. Fondurile vin din afară, toate exclusiv din donații. Dacă o primărie încearcă să facă chestia asta pe proprie resurse, să angajeze doctor, să angajeze... O simplă sterilizare, undeva în jur de 150-200 de lei. Da, asta ar poate fi costul final. Depinde, da, foarte mult de cine furnizează medicamentele, de costul medicului veterinar. Sunt prețuri diferite, vă zic sincer, între București și Sibiu, între București și Ploiești, prețurile sunt diferite. În funcție de ce negociază primăria respectivă. De la cabine la cabine sunt. Da, de la cabine la cabine sunt prețuri diferite. Dar în funcție de cum negociază, probabil. Da, este de lăudat dacă o primărie dorește să-și înființeze un astfel de serviciu. Noi venim în ajutorul lor oricând. Nu ar trebui ca o astfel de acțiune să fie făcută în același timp și în municipiul Sibiu? Ar fi excelent dacă s-ar putea petrece în tot județul Sibiu sau în toată țara. Dar și noi avem o capacitate, asta este echipa noastră, nu putem să răspundem, v-am zis, tuturor solicitărilor. Vom încerca să facem pe etape. Acum nu răspund de activitatea altora. Ar fi excelent dacă s-ar putea face lucrul ăsta. Noi nu avem capacitatea să avem mai multe proiecte în același timp. Echipa noastră permite două proiecte. Noi momentan avem în desfășurare un proiect în Pantelimon, în Ilfov, și vom începe și acest proiect în Schellenberg. Câți doctori sunt implicați? În Schellenberg vor fi 2 medici implicați. Și echipa care îi locuine? 5 oameni sunt. Este încă un asistent și 2 șoferi prinzători. Echipa este formată din 5 persoane. N-ar trebui cu o acțiune de genul ăsta să fie făcută măcar regională în același timp, pentru că, practic, începeți o acțiune la Schellenberg, da, dar la Sibiu nu se face acțiunea respectivă. Perfect, așa ar trebui. V-am zis, asta este capacitatea noastră. Încercăm să facem și să ajutăm cât de mult putem. Așa ar fi. Dar, vă dați seama, trebuie să avem acordul tuturor primăriilor, ca pe o regiune. Credeți că puteți să-i puneți la o masă pe toți primarii dintr-o anumită regiune și să fie toți de acord cu așa ceva? De ce n-ar fi de acord? Nu știu, întrebați-i pe dânsii. De ce n-ar accepta o astfel de acțiune? Mai ales că... Tot pe dânsii crede că să-i întrebați. Noi oferim și gratuit. Mai departe, că puteți să duceți informația și să primim solicitări. Noi vă promit că vom răspunde tuturor solicitărilor. Există, v-ați gândit, de exemplu, să încercați la nivel mai înalt o astfel de acțiune, în sensul faptului că să discutați cu cei din guvern ca să... Discutăm permanent cu cei din guvern. Și care e feedback-ul acolo? Feedback-ul e că va fi. Ați văzut și noastră. Mai sunt și anumite evenimente care au dus la o lege pe care o știți și dumneavoastră. Acum, cum să vă zic, legea dă voie fiecare primar să ia o anumită atitudine față de cum rezolvă această problemă. Da? Sunt primari care aleg altă cale, sunt primari care aleg această cale. Noi putem să-i ajutăm pe cei care aleg sterilizarea. Mai departe, nu cred că poate guvernul să impună o strategie la nivelul primăriilor. Nu mă pricep, nu sunt politician. V-am zis, noi venim acolo unde suntem solicitați și ajutăm. Mai departe, sincer, dumneavoastră puteți să duceți informația și să primim din partea lor solicitarea. Marius, e un prim pas, dar așa cum am spus, dacă Sibiu nu face treaba asta, s-ar putea ca să... Suntem în negocieri cu primăria din Sibiu. O să discutăm, probabil, o să ne adresăm și primăriei Sibiu legat de acțiunea care
să sperăm că se va întâmpla la Sibiu și poate atunci putem să ne corelăm, să mai facem o acțiune și pe rasa Șelimbărului, cel puțin pe zona de vecinătate între noi și municipiul Sibiu, respectiv Valea Săpunului, unde este partea de doamna Stanca, unde locuiesc foarte mulți cetățeni în Șelimbăr, și partea de Sibiu, să zic așa, Vasile Aron și zonele limitrofe Șelimbărului, Rahovei, piața Rahovei, și probabil atunci, dacă vom ajunge la un numitor comun, aș propune ca acea acțiune să se facă pe teritoriul care l-am sus mai devreme. V-ați gândit să discutați primăria Sibiu vis-a-vis de un adăpost de câini? Cei de la Animal Life au acum o acțiune proprie vis-a-vis de dezvoltarea unui adăpost de câini, dar să faceți un adăpost de câini care să fie mai mare și să... În asociere cu municipiul Sibiu? Da, în asociere cu Sibiu. Este o idee foarte bună care trebuie luată în calcul, zic eu. Adică primăria Șelimbăr ar fi dispusă să se investească într-un astfel de adăpost? În eradicarea acestei probleme trebuie analizate toate soluțiile care sunt, inclusiv crearea unui adăpost comun. Tu știi cel mai bine problema asta. Tendința naturală și normală a oamenilor e să îi vadă pe toți salvați într-un adăpost. Nu este posibil, trebuie să acceptăm. Soluția nu e adăpostul. Cu cât e mai mare adăpostul, consumă mai mult și e mai greu de gestionat. Deci să existe un adăpost ca spațiu de preluare a unor cazuri e ok. E chiar recomandat și foarte bine. Dar nu trebuie să vedem salvarea în adăpostul, pentru că nu e posibilă. Atâta vreme cât noi avem niște câini care produc de două ori pe an ture întregi de pui, care ajung parțial în stradă și parțial pe unde ajung, poți să faci un adăpost imens, care doar va fi un popar de boli și de nenorocire. Dacă nu se închide robinetul, exact. Degeaba faci adăpost peste adăpost. Dacă nu mergi la probleme, exact. Nu se rezolva nimic. Da, e ok să ai un spațiu al tău în care, v-am zis, să preluați niște cazuri, să sterilizezi, să faci, dar nu să te bazezi pe aia. Pentru că atunci te adresezi efectului și nu te duci la cauză. Exact. Trebuie închis robinetul și anume amendat abandonul și sterilizați câinii existenți. Asta este soluția pe care noi o propunem și care a dat rezultate și în alte locuri. Ideea noastră este foarte bună să poată face în același timp pe o regiune. Atunci s-ar vedea rezultatele cel mai bine. Dar v-am zis, nu pot eu să impun acest lucru unor oameni care probabil nu își doresc. Noi răspundem solicitările. Credeți că legal ar putea fi reglementată problema sterilizărilor? Adică oamenii să fie obligați oarecum să sterilizeze câinii? Oamenii sunt obligați să sterilizeze câinii. Există obligația. Există obligația. De la 1 ianuarie 2015 ei sunt obligați să aibă câinii fără valoare chinologică, cum am zis, din gospodării, sterilizați, microchipați, vaccinați antirabic și înregistrați în REX. Există și un cuantum al amenzilor. Da. Deci e vorba de aplicarea legii, până la urmă. Nu este treaba noastră. Firfotăn nu aplică legi. Firfotăn, v-am zis, vine să ajute în soluționarea unei probleme. Dacă mai sunt alte întrebări, să profităm până sunt specialiștii lângă noi, că după aceea sunt pe teren și nu... Da, orice întrebare, nu... În Șelimbăr, zonele cele mai sensibile, care ar fi vis-a-vis de câini? Zona cea mai sensibilă odată este zona limitrofă municipiului Sibiu și... Șelimbărul în general. Celelalte localități nu putem discuta de un efectiv foarte mare de câini fără stăpân, referitor la Bungar, Mogul, Veștem. Sunt aproape inexistenți. Nu se pune problema. Doar pe Șelimbăr. Pe raza localității Șelimbăr avem o problemă care, într-adevăr, sper ca prin acest început să putem în timp să ne bucurăm de liniște și siguranță pe străzi. Primărie, primim multe cereri din partea oamenilor referitor la câinilor. Cum crezi că vă reacționa oamenii?
Sper să conștientizeze toată lumea importanța acestui proiect și să nu avem de a face cu persoane care în această perioadă, mai mult de atâta astăzi anunțăm perioada de desfășurare a proiectului, să nu fie iubitori, cu ghilimelele de rigoare, care să îi bage acum pe perioada derulării proiectului în curți, să îi țină închiși și după aceea, după ce terminăm acțiunea, să revină în stradă, că acest lucru s-a mai întâmplat. La cererea s-a oprit oamenii în primul moment de cerere pe rigoare problemele? Da, este una din cele mai arzătoare probleme, să spun. Pe lângă infrastructură, am mai spus-o, problema câinilor fără stăpâni este cea mai mare problemă cu care ne confruntăm. Bine să petrecem și perioada pe care vor sta domnii. Am spus la început, da. Până pe 16 septembrie vom fi aici. Dar vom reveni cu siguranță. Noi vă așteptăm cu drag. Sper să putem duce la... Pot fi adus și câini din Sibiu? Adică dacă sunt doritorii care să... Sincer, domnul primar trebuie să răspundă la întrebarea asta, dar... Având în vedere că este un proiect al comunei Schellenberg, mi se pare corect să rezolvăm problema din Schellenberg. Sibiu, mă gândesc că este altceva. Da. Fiind unități administrativ-teritoriale diferite, da, este corect ceea ce a spus domnul doctor. Probabil că trebuie să ne și gândim la o, nu știu, se prezintă omul cu câinele la sterilizat la dumneavoastră și dacă se prezintă un act de identitate sau, nu știu, în baza... Nu, cred că o să venim chiar până acolo, dar n-ar fi o idee rea dacă s-ar crea, nu știu, o colaborare între Schellenberg și Sibiu, să se poată face probabil și un proiect comun pe viitor și atunci s-ar rezolva. Am gândit că să le cerem buletinul când vin la clinică... Și eu zic, e un pic rău. Da. Dar dacă sunt urgențe, le primiți, nu? Urgențe, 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 urgențe. Noi, în primul rând, salvăm viața animalelor. Mă gândesc că dacă vor veni, nu e drept. Că probabil se au de ținut. Vor veni. Cei din Sibiu pot apela la noi. Da. Dar bine, noi facem sterilizări aproape zilnic, în măsura în care putem și avem fonduri și posibilități și ne facem fiecare zi la nivel mic pe care ne-l permite. Sperăm că în timp vom crește. Noi, în primul rând, ajutăm animalele, v-am zis. Dacă nu mai sunt întrebări, vă mulțumesc și vă doresc o sfârșit de săptămână frumos. Mulțumim. Aștept. Da, mulțumesc. Auziți? O să ai nevoie de...